Întrerupem programul obișnuit. Se pare că Moș Crăciun și-a făcut apariția prin zonă în studioul specialului scepticul de serviciu Radu Banciu. Crezi într-o asemenea veste, Radu? Bună seara! Să rămână Vali, nu știu ce să zic. Am fost și eu luat ca din oală, Moș Crăciun în sus, în jos. Dom'le, mie mi se pare fabulos ce se întâmplă. Individul ăsta este un papagal, literalmente, un șarlatan. Ultima oară a fost văzut în Botswana, a încercat să-l aducă pe unul care semăna cu Isuf Cone. Păi, ce să spun în situația asta? Omul n-are voie să facă transferuri, a fost interzis de data trecută de când s-a întâmplat urgia aia cu Crăciunițele, n-avea voie să transfere pe nimeni, regulamentul nu-i permite și chiar dacă i-ar fi permis, ne-am fi opus noi, pentru că de asta suntem aici, nu? Și oricum, când a fost văzut, am înțeles că a fost văzut în offside. A fost văzut în offside, avea o coadă lungă, un șder de 2 metri în spatele lui, literalmente era o poziție de offside pe care cred că orice cameraman ar fi văzut-o și n-am fi putut să o contestăm. Pe sport.ro, bărbații fac ce le place. Sărbătorește, bărbătește!